Frumoșii mei pești, bine ați venit! Astăzi vom face etalarea generală pentru luna aprilie, însă o vom face scurtă. Vom vorbi doar despre aspectul general al lunii și despre energia ta în luna aprilie. Am hotărât să dezlipesc din nou aceste etalări pentru că ieșau foarte lungi și mi s-a sugerat să fac etalări mai scurte, însă bineînțeles că nu putem să facem etalări scurte vorbind despre atât de multe lucruri. Însă în următoarele zile voi veni cu etalările despre iubire, după aia vom veni în celelalte următoare zile cu etalările despre bani și sănătate și așa mai departe. Da, vom vorbi în continuare despre tot ceea ce știți că vorbim pe acest canal. Motivul pentru care am dezlipit nu este doar pentru că mi s-a sugerat să fac etalări scurte, ci pentru că sunt și foarte multe evenimente astrologice pe rol și vreau să le împărtășesc cu voi, să fiți la curent cu absolut tot ce se întâmplă și bineînțeles o să alternăm, o să facem un video de tarot, unul de astrologie și uite așa o să continuăm. Rămâneți pe aproape pentru că în următoarele zile o să postez un material despre Lilith în Scorpion, pentru că se pregătește să intre în Scorpion pe 27 martie și vine potentă și Lilith, așadar vă aștept lângă mine ca să vedeți cam ce ne așteaptă pe fiecare dintre noi. Începem aspectul general sau energia lunii aprilie pentru voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în pești. Avem iubire de sine. Luna aprilie este despre tine, este despre a te concentra către a te iubi mai mult, către a te valora, către a munci într-un fel sau altul să-ți ridici autostima, de ce nu, tot aia este, dar vorbim despre a te reconecta cu cine ești tu cu adevărat. A fost foarte multă presiune pe pești în ultimii 12-13 ani, cu Neptun în pești, cu Saturn în pești, foarte multe stări incoerente și ciudate pe care probabil foarte mulți dintre voi le-ați simțit. Hai să vedem cu ce vine acest mesaj. 5 de monede, foarte tare. Ok, avem o carte care s-a întors pe față, o luăm și mai avem încă alte multe care au sărit, nu le vom lua. Mai scoatem o carte, lumea. Deci, aveam nevoie să văd o concluzie a ceea ce am văzut pentru că nu puteam să las doar aceste două cărți să ne spună că va fi greu. Aici vorbim despre un final. Vei ajunge să finalizezi o stare emoțională de victimă, o stare emoțională de cerșetor, o stare emoțională de frică, frică de abandon, frică de singurătate. Tot ceea ce până acum a stat prezent în sufletul tău, în corpul tău, multe contracturi probabil, boală, pentru unii dintre voi v-ați îmbolnăvit în ultimii ani sau în ultimele luni, pentru că v-ați înjosit, v-ați lăsat călcați în picioare, nu v-ați mai iubit. Aici avem iubire și neiubire de sine. Da. Ați renunțat la voi pentru probabil altcineva. Ați iubit mai mult pe altcineva decât pe voi înșivă. Sunt niște consecințe, aș spune, însă aici nu e despre consecințe sau despre plată karmică, aici e despre în momentul în care luna aprilie se deschide pentru tine cu mesajul iubire de sine, da? Este cumva momentul să ne asumăm că indiferent cât de mult ne-am tăvălit, indiferent cât de mult am cerșit, indiferent cât de mult am suferit și ne-am delăsat pe noi în favoarea altuia, nu vom ajunge niciodată să trăim împliniți, să ne simțim bine cu noi, viața noastră să fie ok. Când vorbim despre acum văd că e despre mine și acum văd că eu trebuie să mă iubesc, că nu trebuie să mă mai încarc, da, cu fricile, nu trebuie să mai car după mine fricile că voi rămâne singur, frica că voi fi părăsită și așa mai departe. Când finalizez, da, această stare care durează de prea mult timp,
pe care o car după mine de prea mult timp. Această stare de frică și de eforturi supranaturale să fac pe plac, de ce nu? Aici îmi dau seama că acum văd și eu, ajung la concluzia că aia nu e iubire de sine și încep să... Aici ar putea să fie pentru unii dintre voi, finalizez ceva, o etapă importantă din viața mea, o etapă importantă care mi-a adus foarte multă suferință, da? Deci aici vorbim despre trebuie să mă concentrez pe iubirea de sine și să scap de persoanele după care am alergat, cărora le-am făcut pe plac. Și aici poate fi rupturi de relații de tot felul, da? Cu prieteni, cu parteneri de viață care nu, poate te-a umilit, te-a părăsit sau ce știu eu, nu știu. Adică aici sunt multe de spus, însă, ca să fac etalarea scurtă, trebuie să scurtez și un pic, da. Ideea este că este o lună în care tu trebuie să scapi odată pentru totdeauna de toate acele frici și bagaje emoționale de singurătate. Frica de abandon și frica de singurătate trebuie vindecată într-un fel sau altul, sau nu vindecată, eliberată. Cum se eliberează? Iubindu-te pe tine. Punct. Cam asta este mesajul în principiu. Pentru alții dintre voi se poate schimba, se poate citi viceversa, atenție. Unii dintre voi vă iubiți foarte mult și cumva puneți în cârca altuia stările voastre. Dacă tu te iubești foarte mult pe tine, îi pui în cârcă celuilalt, hai să zicem așa, obligația de a-ți împlini toate dorințele, de a nu-ți lipsi absolut nimic, da? Deci pui în cârca celuilalt. Și asta trebuie să se termine. Aceste comportamente nu înseamnă decât egoism, nu înseamnă iubire de sine, da? Pentru că aici faci din iubire de sine, îți zic ție că ești vinovat că nu mă iubești sau zic ție că ești vinovat că nu mi-aduci o floare sau habar n-am, nu știu. Dau un exemplu tâmpit. Aici ceva se va finaliza, final. Poate vei fi părăsit, atenție, se satură cealaltă persoană de tine și ce și ceva, m-am săturat să mă, tot numai în cârca mea, numai mie îmi zici că eu fac, că eu drec și așa mai departe, că nu e bine niciodată ceea ce fac. Și e posibil ca unii dintre voi să finalizați sau să fiți părăsiți, de ce nu, de partenerul de viață care atât îi puneți în cârcă multe lipsuri emoționale pe care le aveți voi, dar aici nu e vorba că tu te iubești foarte mult, ci ești egoist. Cam asta este a doua imagine, da? Pot fi două tipuri de interpretări. Pe de altă parte se termină o situație de chin, îmi vine să zic. Poate din punct de vedere financiar, unii dintre voi ați avut o etapă foarte complicată din punct de vedere financiar și aici vedem că se termină sau de ce nu vei ajunge la un succes. Poate, uite, exemplu, nu ai avut de muncă, nu știu, un an de zile și normal că, aoleu, îți dai seama că nu e ușor, nu? Te-ai chinuit, te-ai târât, a fost, vai, capul tău, să zicem, într-un fel sau altul. Gata, se termină. E luna în care poți să respiri ușurat într-un fel sau altul, da? Nu-ți pierde încrederea, îmi vine să zic aici, cu această carte a iubirii de sine. Hai să vedem energia ta. Justiția. Energia ta este una corectă, îmi vine să spun. Justiția are ochii astupați. Dacă sunt lucruri pe care tu nu vrei să le vezi în viața ta, la tine, că poate tu ești o persoană corectă, însă poți să faci anumite lucruri incorrect pentru tine, pentru viața ta. Aici, hai să vedem ce este, pentru că e interesant.
Regina de spade, foarte multă corectitudine. Și nebunul, dragii mei. Pentru voi se termină o etapă și se începe o etapă nouă. Acum, energia ta este, hai să zicem, pe pozitiv întâi sau, mă rog, pentru o parte dintre voi, energia ta este una foarte bună, este una de corectitudine acerbă, da? O corectitudine din aia așa la sânge, în care tu ești foarte corect în primul rând cu tine, spui adevărul, aici avem adevărul pur. Nebunul este sincer și el, nebunul este pur, este un potențial imens, să nu are filtru nebunul, e ca o persoană care nu are filtru și aici nu avem un filtru. Energia ta este una extraordinar de sinceră față de tine în primul rând și tu știi că ce se întâmplă în viața ta trebuie să finalizeze sau este momentul să finalizezi pentru că nu este în primul rând corect, avem corectitudine, imaginea corectitudinii. Nu e corect pentru mine, Doamne, să mai stau în situația asta, în starea asta, în relația asta și așa mai departe. Da? Pe o parte pentru unii dintre voi. Pe cealaltă parte, partea negativă a acestor arcane este că justiția este oarbă, adică are ochii astupați și sunt lucruri pe care, cu toate că le cunoaștem, nu vrem să le acceptăm. Da? Justiția înseamnă acceptare. Când eu îmi dau jos vălul de pe ochi și văd că sunt de fapt o persoană critică, așa cum am spus, pui în cărca partenerului ceea ce nu... Da? Niciun partener nu trebuie să te facă fericit. În primul rând, fericirea pleacă din interior. Sau iubirea pleacă din interior. Nu trebuie să-i pui în cărcă să te iubească. Da, e mult mai profund de psihologie, însă asta puteți să o vedeți pe alte canale. Eu aici doar dau așa anumite sugestii, da? Dar aici când eu sunt într-o stare corectă, însă nu accept că sunt o persoană critică, eu zic că sunt o persoană sinceră, eu zic că sunt o persoană care așa e bine să fii, ce îngușă și încăpușă. Și aici e vorba despre nu e chiar așa, pentru că e lipsă de responsabilitate. Nebunul nu-și asumă. Și dacă tu nu vezi că ești o persoană critică și nu-ți asumi, e aici nepăsare foarte multă cu nebunul, da? Energia ta este de nepăsare, indiferent că cineva îți spune că, sau poate celălalt căruia tu îi pui în cărcă anumite lucruri, îți spune, băi, dar pe bune, adică, nu știu, discuții între voi, asumă-ți. Dă-ți vărul jos de pe eu că sunt anumite lucruri pe care nu le vezi la tine. Asumă-ți ceea ce spui, asumă-ți ceea ce îi pui în cărcă celuilalt, asumă-ți această ce mi îngușă și încăpușă, pentru că foarte multe ori putem să facem foarte mult rău cu această mare, mare, mare sinceritate. Cam asta e atmosfera, dragii mei, la voi. Nu mai am altceva. O pup. Ne vedem în curând, în câteva zile. Ceau!